continuă tot vest-nord, acum în curba 425 est, tot nord, partea vestică Los Santos International, tot nord pe highway. Suntem în paralel cu parcarea Los Santos International, tot nord-est acum, se îndreaptă spre Idlewood, Ele Salvito nord. Am intrat pe Ele Salvito de la Los Santos International și continuă tot nord, suntem deasupra LSPD-ului, tot nord. Continuă nord pe Ele Salvi în Commerce. Menține nordul, partea proastă de mers, tot nord pe Ele Salvi, deasupra downtown-ului. Urma intersection pe Ele Salvi, tot nord. Blocați barierele ca să treceți tot nord. Unu. Amenințați. Nord pe Ele Salvi. Acum a coborât de pe Ele Salvi și am intrat în Montgomery prin partea sud-estică, menține nord-est. Partea central-sudică Montgomery și merge tot nord-vest. Hampton Bars, partea sudică Hampton Bars. Am intrat în Hampton Bars prin partea estică și continuă vest. Partea sudică a podului Ivy Bridge. A intrat în Gateway Bridge și continuă nord. Tot nord Constitution Bridge. Tot nord-vest. Am intrat în Las Venturas și merge tot nord în Canyon Intersection. Tot nord-vest, partea vestică Hunter Quarry. Tot nord. Strada 7. Suntem în partea estică Fort Carson și am intrat în Fort Carson, acum din nou pe marginea Fort Carson în partea nordică, Little Robin partea sudică. Suntem între Fort Carson și șinele de tren, tot nord către Big Ear, partea sud-vestică Big Ear și continuă tot nord. Depășiți crederea. Trecem tot spre nord, în partea nord-estică a Big Ear, tot spre nord. Trecem în partea vestică a Regular Town, tot spre nord și Serpentina, în sud pe Serpentina. Dacă va continua pe Serpentina se va îndrepta tot spre nord, da, se dreaptă tot spre nord. Acum suntem pe drumul 87, se îndreaptă tot spre nord. Aproape în partea estică a barajului. Real update, ne aflăm acum în partea estică a Octane Springs, vestică, se îndreaptă spre sud, spre Fort Carson, în partea sud-vestică a Octane Springs, intră în Fort Carson prin partea nord-estică, continuă spre sud, în exteriorul Fort Carson, suntem în partea vestică a Hunter Quarry, continuă tot spre sud, tot spre sud acum.